În secolele 17 și 18, Rusia nu avea ieșire la mare și privea spre vest cu o ambiție clară: să distrugă dominația suedeză din nordul Europei, dar nu prin forță directă, ci prin strategie, manipulare și răbdare. Țarii ruși au aplicat ceea ce azi numim măsuri active: presiune militară, propagandă, coruperea elitelor și manipularea alianțelor. Țarul Alexei Mihailovici a testat terenul sprijinind rebeli și provocând conflicte la granițe. Scopul era să slăbească Suedia fără o confruntare deschisă, să o izoleze și să erodeze încrederea internă. Petru cel Mare a perfecționat aceste tactici în războiul nordic mare, în perioada 1700-1721. A finanțat zvonul despre regele suedez, a cumpărat diplomați, a răspândit dezinformarea și a format o coaliție care a prins Suedia între fronturi. În paralel, Rusia a blocat comerțul, a ruinat economia rivalului și a construit propria flotă. După 20 de ani, Suedia a fost epuizată. Prin pacea de la Nystad, Rusia a obținut porturi și acces la Marea Baltică. A fost prima victorie hibridă rusă, obținută nu cu armele, ci cu propaganda, corupția și răbdarea strategică. În cadrul războiului între Polonia și Rusia țaristă din perioada 1609-1618, sunt evidente acțiuni de tip influență: alianțe secrete, susținerea unor pretendenți la tron, infiltrarea prin nobili, folosirea instabilității interne pentru a obține avantaje teritoriale. Aceste tactici pot fi privite ca prototipuri de măsuri active: destabilizarea adversarului din interior, manipularea facțiunilor interne și, ca spoiler, vă spun că această operațiune a avut succes. După această operațiune, Polonia a fost divizată și împărțită între Rusia țaristă, Prusia și Imperiul Habsburgic, Polonia dispărând de pe hartă până în 1918. Aceste acțiuni arată cum Rusia, fie țaristă, fie sovietică, a recurs la mijloace de influență ce nu implicau întotdeauna forța brută imediată, ci manipulare, alianțe și destabilizare. Astfel putem trage o linie de continuitate, de la Rusia țaristă până la URSS și azi la Rusia contemporană. Metoda rămâne similară, nu doar tancuri, ci și dezinformare, infiltrație, influență. Și România, situată la intersecția dintre est și vest, este o țintă naturală pentru aceste operațiuni. Este important să subliniem: apărarea față de măsuri active nu se face doar prin armament sau supraveghere, ci prin educație mediatică și cetățenească. Oamenii să poată deosebi informația adevărată de cea falsă. Consolidarea instituțiilor, transparență, stat de drept, reducerea vulnerabilităților economice și energetice. Cooperare internațională pentru a contracara rețelele de influență. Reziliență societală, coeziune socială, dialog, valori comune. Fără aceasta, etapa demoralizare devine sustenabilă pentru adversar. Cum rezistă România? România nu pornește de la zero. NATO și UE înseamnă garanții: interoperabilitate, baze consolidate, exerciții comune. Pe 18 iulie 2025, UE a condamnat explicit campaniile hibride și cibernetice ale Rusiei, vectori de sabotaj, manipulare și atacuri asupra infrastructurii. Mesaj aliniat cu pozițiile NATO. Pe plan intern, instituțiile au tratat interferențele din 2024-2025 ca amenințări la ordinea constituțională. Anularea scrutinului prezidențial din 2024 pe fondul suspiciunilor de interferență digitală a fost urmat. În 2025, depunerea sub acuzarea lui Călin Georgescu și altor suspecți pentru tentativă de destabilizare. Anchetele continuă. Pe frontul tehnic, România a actualizat procedurile de apărare aeriană împotriva dronelor. În plan informațional, rețelele de fact-checking și instituții UE monitorizează valurile de falsuri despre România, NATO și UE. Cu toate acestea, România este departe de a fi stăvilit acest val. Ce se întâmplă în țările din jur? Războiul hibrid purtat de Rusia nu se limitează la România. El se desfășoară pe scară largă în toată Europa, fiecare țară fiind vizată în mod diferit, dar toate având înfruntat același obiectiv al Moscovei: destabilizarea democrațiilor, divizarea internă și slăbirea NATO și a Uniunii Europene. Republica Moldova este poate exemplul cel mai vizibil. Țara a fost ținta preferată a propagandei ruse și a încercărilor de destabilizare. Campaniile de dezinformare au fost masive, iar finanțările oculte ale partidelor proruse au ajuns să influențeze puternic viața politică. De la tentative de lovituri de stat până la proteste orchestrate prin grupări precum cea condusă de Ilan Șor, Moldova trăiește sub presiunea constantă a acestui război invizibil. În plus, atacurile cibernetice asupra instituțiilor guvernamentale au devenit o obișnuință, menită să erodeze încrederea cetățenilor în stat. Nici Bulgaria nu a scăpat. Acolo, rețele de influență, finanțate cu milioane de euro, au promovat mesaje anti-UE și pro-Kremlin, iar partide populiste precum Văzărajdane au câștigat vizibilitatea prin propaganda online. În paralel, atacuri cibernetice au lovit instituții publice, în special în perioade electorale, amplificând haosul și suspiciunea.
Ungaria reprezintă un caz aparte. Deși guvernul lui Viktor Orban menține relații oficiale cu Moscova, propaganda rusă se infiltrează prin mass media controlată politic. Mesajele Kremlinului despre sancțiunile europene, despre războiul din Ucraina sau despre migrație sunt integrate subtil în discursul intern, creând ceea ce putem numi un hybrid soft, influență mascată, dar eficientă. Polonia, stat aflat în prima linie a NATO, este o altă țintă majoră. Infrastructura critică și sectorul energetic au fost atacate cibernetic de mai multe ori. În același timp, propaganda online a încercat să alimenteze ura față de refugiații ucraineni, să erodeze încrederea în NATO și să submineze relația cu Statele Unite. Grupările radicale de extremă dreaptă au primit sprijin online prin rețelele pro-Kremlin, ceea ce le-a permis să câștige vizibilitate în spațiul public. Totodată, pe flancul nordic, migrația a instrumentalizat. Valuri de oameni sunt împinși pe frontierele UE prin Belarus sau Rusia pentru a produce crize, testarea răspunsului, divizarea politicilor, epuizarea resurselor la frontieră. În august, Polonia a raportat un record, circa 5200 de tentative de trecere ilegală la frontiera cu Belarus într-o singură lună. Letonia a cerut sprijin, iar Finlanda a trimis gărzi pentru a ajuta la controlul fluxului. Când frontierele stau sub presiune, spațiul Schengen devine teren de bătălie narrativă. Cehia a resimțit și ea forța războiului hibrid. În 2020, autoritățile cehe au expulzat diplomați ruși implicați direct în sabotaj și campanii de influență. În paralel, propaganda rusă a exploatat pandemia de COVID-19 și apoi războiul din Ucraina pentru a slăbi încrederea în guvern și în NATO. În Slovacia, alegerile din 2023 au fost puternic influențate de propaganda rusă, desfășurată online. Partidele proruse și anti-europene au beneficiat de un valoriaj de știri false și manipulări pe rețelele sociale, mai ales în legătură cu sprijinul militar pentru Ucraina. Țările baltice, Letonia, Lituania și Estonia, sunt poate cele mai expuse. Prezența unei minorități rusofone numeroase le face extrem de vulnerabile la campanii de propagandă culturală și istorică, prin care Moscova încearcă să rescrie trecutul, negând ocupația sovietică și prezentând Rusia drept eliberatoare. În același timp, atacurile cibernetice asupra instituțiilor baltice sunt constante, iar tentativele de mobilizare a minorității ruse împotriva guvernelor pro-europene reprezintă un risc major de destabilizare. Privind imaginea de ansamblu, se conturează câteva tipare comune. În primul rând, atacuri cibernetice care vizează ministere, armata sau infrastructura critică. În al doilea rând, dezinformarea și manipularea online pe rețele sociale, site-uri obscure și conturi false. Apoi, finanțarea partidelor populiste și proruse, mobilizarea străzii prin proteste orchestrate și exploatarea temelor sensibile, religia, identitatea națională, migrația, minoritățile și relația cu Uniunea Europeană și NATO. Obiectivul Moscovei este mereu același, divizarea internă și slăbirea unității occidentale. Rusia nu are nevoie de tancuri pentru a ataca România, o poate face prin minciună, prin frică, prin corupție și manipulare. Dar adevărata apărare nu stă doar în arme și soldați, stă în educație, în unitate, în capacitatea de a gândi critic. Dacă înțelegem metodele acestui război invizibil, putem să ne apărăm de el. Războiul hibrid dus de Rusia împotriva României este real și felul în care răspundem astăzi va defini viitorul nostru pentru următoarele decenii.